De câte ori la lecție răspund anapoda la toate întrebările. Cum stai cu istoria? Mă întreabă profesorul. Prost, foarte prost. Abia am încheiat o pace trainică cu turcii. Care este legea gravitației? Oriunde ne-am afla, pe apă sau pe uscat, pe jos sau în aer, toate lucrurile trebuie să ne cadă în cap. Pe ce treaptă de civilizație ne aflăm? În epoca pietrei neșlefuite, întrucât singura piatră șlefuită care se găsise, inima, a fost pierdută. Știi să faci harta Marilor Speranțe? Da, din baloane colorate. La fiecare vânt puternic mai zboară câte un balon. Din toate acestea se vede clar că o să rămân repede. Și pe bună dreptate. Am dat un vânt puternic.